Salutare toată lumea, eu sunt Giuri și astăzi vom juca Sam. Din nou. Aveam un fel... Hai după el, Silviu! După el, băi, după el! Hai mă, nu-i permite! Lasă-l că... Vine după tine cu tirul ăla, Da. aproape te prinde. Să mor. Nici măcar nu poate să intre aici. L-ai blocat așa, acolo să stă. Scoate-l invers. Dar nu merge. Reșel! Băi, am intrat în San Andreas, ești prost? O să intri și tu. Asta. Ia uite, bă, dar ce-mi dă mă creșul de astea? Prost. Nu cal. Galben. Bă, deci eu nici n-am apăsat pe Sam și mă bag în San Andreas, așa bun? Așa o lași. Că te Nu bate lasă eu, așa. ba da. Fă o rost toată. Zici că ești gay să mor. Dar ești tu dacă nu e gay. Știi? Ia uite E ce gay? frumos. Bă, vezi copilul, prostii. Uite. Nu, astea Că puteai sunt. să schimbi și paint la... Hai, vii la casa mea, da? Știu unde e. Stai așa. Astea sunt tari. Ce roți am pus. Da, aia cu dolar. Nu, așa, nu e așa. Dolar. Bă. Ce oameni, bă, băi, ce oameni. Ce oameni buni de la Uită-te și tu, minunăție de Phoenix. Ce Nu fasole. l-au stricat ăștia. Frumoasă, mă, doamne. Ia uite ce ești. Faceți loc pentru șef. Mă, du-te, pleacă de aici. Culcă-te, nebă. Vii tu la casa mea, băi, că nu găsești pe mașină nici viața. Da, stai să-mi... Bă, n-am pus nitro, bă. Bă, dacă poți să trăiești cu oamenii ăștia, bă. Asta e așa că schimbă culoarea puțin. Dă-i un pet așa mișto. Așa. Nitro. Uite, e mai frumoasă acum. Cumpăr ceva de 25 de K. Îți dau eu ce. Perenial. Mamă, dar derapează asta cu roțile de tractor. Nu degeaba Știi că e asta e. BMW să mor. Păi roțile astea sunt de teren accidentat. Da. Ești prost? Cum să mergi mă cu rablă de asta pe teren accidental, care tracțiune pe spate? Roțile mă refer. De teren accidentat. Dar cine l-a lovit? E băgat dar la care? Nu Eu e vin cu rău. BMX la tine, îmi pare rău. Al meu e 29% benzina asta. Phoenix-ul meu. Al meu 100%. Bă, fii mă eco, nu-ți mai lua mașini, băi. Unde ne întâlnim? Nu știu unde vrei tu. Hai la fost Hai la cu sine, trapper. hai la sine. Bine, hai. Nici nu știu unde e CNN. Mai. Hai, de unde scrim? Ia uite. Hai mă la sine. Unde e? Trebuie să fie și ăla pe undeva, gândește-te logic. Logică, da. Ia uite, bă. E și de la școală instructor ăla. Învățe cum să dă în oameni, să mor. Ce oameni, bă. Nu te mai... Hai mă, că nu mă ține bicicleta, ruginește-te mă. Hai mă, că vin mai în față. La sine, hai mă, că știu unde sine. Vin în față. E de unde pui anunțuri, nu? Corect. Bă, uite ce oameni mi-a dat ăla cu Monster Truck-ul. Sau ce-o fi ăla, o roată. Am zburat 5 Ești în metri. oraș 1, da? Nu, Așa. sunt fix pe centură. Pe centură? Nu. Ah,
Și după aia trebuie să vezi un Barosan, cel mai șmecher Barosan după jocul ăsta Trage ăla. cu BMX-ul, înțelegi tu? Te-a prins a, nu te-a prins radar, credeam că te-a prins. Păi aveam coboram la el, eram cu radar mai o prindea. Uite, am dat pe ăla de FBI peste el. Vrei să ne ducem la paintball? Nu știu, dar m-aș prinde ce cum. Aoleu. Bă, m-a costat $138. Să plătesc eu. Îți dau un cap. Dar mă las să conduc, da? Bine. Încă. Uite, hai că sunt vin și la. Mamă, ce prost ești, băi. Băi, ia uite-l pe ăsta cum a venit, băi. Mai prost ca tine ăsta. A, uite-l pe ăsta, era unul cu tam. Vreau să-l Ăsta. bulești în față. Bă, stai, oprește-te. Așa, frate. Nu te. Hai de mâncat. Da? Tot, pardon, să dau. Hai de iglu. Stai așa. O să-ți dau anter. Hai, dă un cap. Stai. Nu un locac. Trebuie să dai. Hai, mă, că ți dau un până aici. Parul la 1, 2, 3. După aia să mergi să-ți repari asta. Băi, simte-te, mă, bine. Fă ceva Aaaa. acum. Ce bun e. Mamă, avem și nitro, băi. Ușor. Mă rog, că știe șeful să conducă bine. Ia unde Ia uite este? ce conduce șeful, să mor. Da. Am dat peste cutiile. Locație. Băi, care dă, mă? Băi, ce retard. Băi, coboară din mașină. Ai murit? Nu. Da, a murit. Nu, da, să mor, nu. Da, așa că vine. Care a dat? Am dat după pod, nu așa? Da, da, Stai că da. cer un taxi. Da, băi, da, stai. ăla are un client. Ca mașina aia. Mamă, să vezi cum tunezi mașina asta. Bă, grablă ruginită. Ia uite-l, bă. Așa, Buf! Nu, ăsta a zis că eventul e pe toată mapa. mă, ce retardați, băi. Tare, mă. Hai, mă, din nou acolo, vii? Da, stai să tunezi asta. Să vezi cum se tunează mașina asta. Hai, nu tunezi acum, că o tunăm după. Păi se tunează numai în SF. Păi da, mă, dar venim din nou. Asta, că ajung. Ajung. Așa, hai că mă ducem un șmecher la trac, da? Da. GTA San Mic 44. Mișto? Freză și mai mișto? Asta. Dau pe verde. Sau așa. Uite-l pe ăsta pe infernul de poliție a intrat într-un taxi. Mamă, ce retard. Am pus. Hai să vedem niște. Băi, valoare. Da, valoare. Eu pun valoarea mea aici. Împarți puțin din valoarea ta cu mașina, nu? Da. Uite dacă nu e așa. Mamă, băi, ce valoroși, băi. Așa. E pe o casă, ai sărit jos. Asta e bună. Hai, mă, mai repede, că nu stai eu să... Bă, ăla te-a dus aproape. Păi da, păi și vii azi. Acum, mă, să pun nitro. Pun de 2. Hai, mă. Eu conduc, știi, nu? Unde ai luat-o? Deși tu ușa. Rareș. Dar nu-l bate, ok? Păi șede. Du-mă la gunshot după aia. Dar vezi că stau fix la casa de la trac. Uite, vezi că e aia, că eu nu. Mamă, băi, ce retardat, băi. Vezi că eu nu intru. Te aștept la ușă, da? Da.
Dar vezi că tot să mor, trebuie să mergi. Hai mă, că... Să mănânci. Stai că ești pe aici în față, stai. Da, pe Te acolo. aștept în parcarea, da? Mm. Din orașul 3. Ia uite. Ia Ți-ai pierdut. Ia uite. Grația, mă. Mai vorbi urât. E salariu, nici măcar n-am muncit. Stai mă, băi, stai, A, băi. uite. Coboară, urcă în spate. De ce? Vezi să spui centura. Bă, de ce? De ce îți fac? Du-te mă și mănâncă. Da, mă duc acum la pod. Mamă, ce mașină forță, băi. Vezi mă, mi-am împărțit forța cu el. Stai, unde era? Ce-ai uitat în față? Stânga. Ba nu, mă, bă, taci. Culcă-te acolo. Da, mă, nici nu știi. Ești mulți, taci. Unde mă duce mă asta? Eu? Doamne, Sunt ca un fel de ferie. GPS, man. GPS ruginit? Ce GPS? Să vezi, ne ocolește toată mapa, tot acolo o să ne Bă, dar tot o să ajung eu la un hot dog, stai cu minte. În lâsă te duci tu. Bă, mă, pe aici, dreapta. Stai și mă, că acum fac, băi, stai mă la șeful, așa, dai pe ăsta. Bă, Băi, ai din văzut, am prima dat în el, zi. am mișcat. Băi, dacă era... Mamă, băi, stai, mamă, băi, ce valoare, Talent. du-te, băi, și culcă-te. Ăsta e talent. Hai că artist. n-ai tu de astea. Mai că mai ai 5 minute de wanted. Da? Da. Să mă lingă. Ce faci acolo? Doar să mă prindă. Ce stai v-am de- spus, oameni buni? Deci tot aici a ajuns. Oh. Zic că erai în partea cealaltă a Băi, am autostrăzii dărâmat astea. hot dog-ul. Trebuie să fii fix în el cu mașina. Sau să cobori. Bă, nu. Uite, eu mănânc hot dog după, cred că mănânc pe jos, să zice, mă, la cap. La cârnociori, auzi. Hai mă, du-mă la gun shop. Unde era? Fă stânga. Că mai stânga poți să faci? A, gata, la Și acum prima la stânga și ai ajuns. Și mergi drept în față. Repară-ți mașina asta, că nu... Mamă, băi, să mor eu alunecă. De unde ai luat tu un pas? De pe stradă. Era cu Pe unde cubal. eu stânga cumva? Nu, mergi A, în da. față. Prima la stânga. Care să fie și un drum. Uite pe aici. Ia uite așa, jment, am luat curba, băi, Ah. pentru șeful Era să meu. cad din cap. Pentru șeful meu. Ca și în cap. Acum prima la stânga și ai ajuns. Nu mă minți? Nu. Bine. A, uite, frumos, fix la ușă, băi. Motocicleta. Nu e bună. Baigan. Bă, stai așa că mă ascunde. De ce? Că aici nu e safe zone. Și îmi puști? Nu, trebuie să le ieși. Bă, nu trebuie, mă, neapărat. Ba da, trebuie. Ah. Hai, mă, că te aștept cu mașina aici. Ba nu, eu fac puțin ca să... Pleacă de aici. După aia mergem să o repar și da? După aia mergem până la casa mea, ok? Vreau să fac ceva. Haide, mă! Da, stai așa să Ai scăpat de șmecher? Da, am scăpat. Haide! Am pe 4. Ascultă, ei, uite ce nume are ăla. Mai slab al tău. Hai, dă-i gând. Stai așa să am. Gâșe, în spate am zis, băi! Împușcă-i pe ăștia după stradă, ok? Bă, da. De-aia mi-am luat MP4. De-aia suntem în safe zone. Noi suntem. Da, acum nu. Pușcă pe ăștia de pe stradă, vrei? Iar suntem în safe Nu, zone. suntem oameni buni. Dă-i, mă, dă-i fraier ăla. Păi e safe zone Nu, acolo. nu e, mă, bă, așa. Ba da. Uite-l pe ăla, stă cu mașina, să mor eu. Să dea cu mașina în tuning. Dă și tu. Enter. Ce oameni, bă. Trebuie să mă dau jos acum. Bă, lasă-mă să mă dau jos. De ce, mă? Ca să intru cu arma. Bă, dar n-avea mai Bă! mult să mor. Păi Ce? nu puteai. Nu Hai, mai... mă, dă-i gâta. Era să-ți dau F. Așa, în spate. De ce? Dă-i fraierul ăsta, ți-ai Păi că-l e prindem. safe zone, Nu, vezi? mă, că-l prindem noi. Ia uite, dă-i în ăsta, dă-i în fraier. Stai așa.
Dă-i în plex i-ai dat să mor. Bă, ia uite-te ce scrie unul, primul anunț. Ultimul anunț. Ai save un căcat. Ultimul anunț, ia citește. Fac sex groade pe șochi. Dă-i Fred. Spargem ocălău. Putu-ți Dă-i la o. mătii. Dă-i la o. Bă, dar mă duci și tu fix în partea opusă. Păi dă-i frate în ăsta, tu crezi că nu știam că e ăla aici să cum? Dă-i în el. Îl nimerești? Nu, i-a dat. Omoară-l tu pe ăsta. Nu pot, mă, boi. Da, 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 de-aia văd. fi că ești șmecherul. Lasă-mă aici. Lasă-mă zic că l-aștept să mor. Nu, bă. A, dau cu deagle. Nu-i cu pușca în cap. Păi dau de 2 ori cu deagle să vezi cum moare. Digă-l, prost. Uite. Hai, bă, urcă. Uite cum stă cu fața aia. Bă. Dă-i, mă, Spar bă. roțile. Hai, mă, lasă-le că-s frumoase. Nu prea. Dă-i în ăsta cu perenalul, că sigur ne întrece. Care mă? Ăsta Aha. cu perenalul, că sigur ne întrece. Care e și mașină bună, ce drept mai I-am spart roata. e sigur? Da. Uite, a intrat în De fum. ce crezi oare că s-a dus așa? Că nu știu ce să conduc. Da, și de asta. Gata, fugi. Tu știi de ce mai conduci? Bă, polițai. Dă mână la. Boi, mai sunt. Da, coborai să ne bată, să mor. Păi frate, Nivel de moarte 0, hai că ai tu unul. da, aia zic. Ăsta e om? Da, eu. Dă-i în el. Nu, bă, e safe zone. E safe zone. Stai așa, mă. Sparge. Păi, Aia, nu balinca. pot. Stai Știu că la așa. vrea să-mi fură mașina, că cum aș pune. Ba, e safe zone. Fugi. Te așa. Te-a luat-o. Mi-a luat-o? Da. Hai, Phoenix. Hai, Phoenix. Ăla-i na, bro. Ce faci acolo? Fur mașina. Paroțile. Ce ai, mă, marși de aici? Glume de poponare. Stai, mă, așa. Hai, man. Oh, man. Dă-i Bă, hai în ăla. ăsta. Hai pe ăsta. Dar știi că acum ne-a dat mașina mai bună, nu? Fugi! Ia vină un pic. Bu! Ce frumos moare și ăsta. Cancerul l-a răpus. Eu nu se poate, că nu eu l-am împușcat prin parbriz. Mașina l-a explodat. Cancerul, mă, tău. Bă! Eu. Ai grijă. Hai că mergem la ăla cu mașina aia de droguri. Da, nu bani că nu l-a trag. Că ăla se duce, știi unde? Fix pe aeroport. Deci mă că mă revintare. Dă-i în ăsta. Așa, frate. Da, așa. Hai că a bubuit. A bubuit ăla. Bă, fugi că vine pe noi! Ei, vine, da, când ai conductor așa de bun, băi, unde să mai vin oamenii ăștia? Dă-i în ăsta cu tirul, da? Nu poți să dai în tir, ești. Cum să nu poți să dai, mă? Îi scoate arma. Hai, mă, nu scoate niciodată. Vezi? Și nu mai ai? Ba da, dar trebuie iar să mă dau jos de mașină. Și Și nu-i vorba se aia? întâmplă nimic Știi vorba lui. aia? Ia zi. Tiriștea un respect important, frate. Păi da, mă, el ne aduc mâncarea care noi o mâncăm acum. De la fabrică. Frate, deci o! Bă, hai în ăla! proști. Du-te pe taximetristă. Bun, aici să încheiem filmarea, ne vedem data viitoare. Nu uitați să lăsați un like, dacă vă place. Așa.